Salutare și bine ați venit pe canalul de YouTube SGM Fishing. Ținând cont că vremea nu ne permite să ieșim pe malul apei la pescuit, am decis să fac acest video în care vă voi arăta cum fac eu montura pentru pop-up și mai exact montură care poate fi folosită atât la momitor cât și în bag. Mai nou am văzut că toată lumea pescuiește la baguri, este o nouă modă, ca să zic așa. Și vă voi arăta cum folosesc eu această montură și cum o fac. Și puteți să o folosiți și voi să vedeți ce rezultate vă dă. Mie mi-a dat întotdeauna rezultate bune, așa că să trecem la treabă. În primul și în primul rând avem nevoie de un fir textil, da? Moale. Vom lua firul și vom face o buclă, da? Pentru atașarea pop-up-ului. Încercați să faceți bucla cât mai mică. Bun. Vom tăia acum surplusul. Ok, super. Acum vom pune pop-up-ul. Cum vă spuneam, această montură poate fi folosită atât pentru momitor, cât și în baguri și poate fi folosită și cu dumbbell-uri. Important e ca momeala să fie de tip pop-up, să ridice, da? Să ridice puțin cârligul de pe substrat. Ok. Bun. După ce am fixat pop-up-ul pe firul textil, vom lua cârligul, da? Și vom introduce capătul firului prin spatele ochetului. Este foarte important ca firul să fie introdus prin spate și nu prin față, da? Reglați distanța de la montură la cârlig. Ok. După care să țineți cont și de acest aspect. Întotdeauna trebuie să începeți matisarea prin spatele ochetului și nu prin fața lui. Dacă începeți prin față, riscați ca firul să treacă prin ochet, prin acea deschizătură, da? Așa că începeți din spate. Începeți din spate și matisați. Eu zic că e de ajuns. Acum revenim și de asemenea tot prin spatele cârligului, prin ochet, trecem firul. Strângem bine. Și asta e montura. Da? Atunci când vom atașa montura, rigul la plumb sau la momitor, vom face aici încă o buclă dublă, iar sfatul meu e să păstrați rigul cât mai scurt. Nu foarte scurt, adică nu puteți să-l puneți așa 3 cm, dar eu zic că undeva la 7-8 cm este suficient. Ideea e că montura trebuie să stea cât mai aproape de grămăjoara de nadă pe care o lasă bagul sau momitorul în momentul când ajunge în apă, da? Ok.
și asta e montura. Aici, în cazul în care montura nu este echilibrată corect sau cârligul va fi ridicat prea mult de pe substrat, aici punem niște alice de plumb. Dacă v-a plăcut clipul și dacă considerați că vă este util, nu uitați să dați un like și un subscribe pe canalul de YouTube SGM Fishing, pentru că vor urma și alte clipuri în care vă voi arăta cum fac eu diferite tipuri de monturi, precum și clipuri cu partide de pescuit pe lacurile din jurul Bucureștiului. Atât deocamdată, până data viitoare vă doresc fire întinse și numai bine. La revedere!